ziua! Mă numesc Natalia Ovcinicova și astăzi încheiem modulul Numere complexe pentru clasa 11-a profil umanist cu ultima lecție. Subiectul celei de-a patra lecție este rezolvarea ecuațiilor de gradul 2 cu coeficienți reali în mulțimea C. Observații. Datorită faptului că operațiile cu numere complexe au aceleași proprietăți ca și operațiile respective cu numere reale, pentru numerele complexe pot fi aplicate formulele x1 egal cu minus b plus radical din b pătrat minus 4ac supra lui 2a și x2 egal cu minus b minus radical din b pătrat minus 4ac supra lui 2a. Pentru calculul soluțiilor ecuației de gradul 2, ax pătrat plus bx plus c egal cu 0, unde a, b și c sunt numere complexe, iar a este diferit de 0. 2. Orice ecuație de gradul 2 are soluții în mulțimea C. Deoarece pentru orice număr complex Z există un număr complex U, astfel încât U la pătrat este egal cu Z. Deci, cu extinderea mulțimii numerelor complexe și ecuațiile de gradul 2, care nu aveau până acum soluții dacă delta era negativă, acum în mulțimea numerelor complexe ele vor avea soluții. Teoremă. Ecuația ax pătrat plus bx plus c egală cu 0, unde a, b și c sunt numere reale, a este nenul, cu delta egal cu b pătrat minus 4ac, care este mai mic ca 0, are două soluții complexe, conjugate, exprimate prin formulele. x1 este egal cu minus b plus radical din minus delta supra lui 2a, și x2 este egal cu minus b minus radical din minus delta supra lui 2a. Vedem că deja avem radical din minus delta și ecuația de gradul 2 va avea soluții. Exemple. Rezolvați în mulțimea C ecuațiile. A. Z pătrat plus 9 este egal cu 0. B. Z pătrat minus Z plus 1 este egal cu 0. C. Z pătrat plus 2Z plus 3 este egal cu 0. A. Z pătrat plus 9 este egal cu 0. Echivalent, pe 9 îl transferăm în partea dreaptă și va fi Z pătrat este egal cu minus 9, dar Z va fi egal cu plus minus radical din minus 9. Minus 9 sub radical de 3i și cu plus minus în față vom avea Z egal cu plus minus 3i. B. Z pătrat minus Z plus 1 este egal cu 0. Calculăm delta. Delta va fi egală cu minus 1 la pătrat minus 4 și obținem minus 3. Dar ce număr la pătrat ne dă minus 3? Va fi radical din 3i. Respectiv, Z va fi egal cu 1 plus minus radical din 3i supra lui 2. Și punctul C. Z pătrat plus 2Z plus 3 este egal cu 0. Delta este egal cu 4 minus 12 și egal cu minus 8. Întrucât suntem în mulțimea numerelor complexe, 2 radical din 2i la pătrat ne dă minus 8. Z este egal cu minus 2 plus minus radical din delta, care este 2 radical din 2i, supra lui 2. Scoatem 2 în față, de la numărător, ca factor comun. Simplificăm acest 2 de la numărător cu 2 de la numitor și obținem z egal cu minus 1 plus minus radical din 2i. La răspuns scriem toate soluțiile plus minus 3i, 1 plus minus radical din 3i pe 2 și la punctul C, minus 1 plus minus radical din 2i. Exemplul al doilea. Rezolvați în mulțimea C ecuația 3 minus Z, totul într-o paranteză înmulțit la altă paranteză, minus 4 plus Z, egal cu 2 plus Z înmulțit la paranteza înmulțit la Z și plus 7. Scriem încă o dată expresia. Deschidem parantezele. 3 se mulțește cu minus 4 și obține minus 12. 3 se mulțește cu Z va fi 3Z. Minus Z înmulțit la minus 4 va fi plus 4Z. Și minus Z înmulțit la Z va fi minus Z pătrat.
În partea dreaptă deschidem tot parantezele, va fi 2z plus z pătrat plus 7. Unii elevi își complică calculele și deodată înlocuiesc în loc de z forma algebrică x plus y. Eu propun întâi să lucrați cu z și apoi când aduceți expresia la o formă mai simplă, atunci înlocuiți x plus y. Dar vedem mai departe ce facem. Avem în partea dreaptă și în partea stângă z pătrat, îi vom aduna. Avem în ambele părți 3z, 4z și 2z, vom reduce acești termeni și avem minus 12 plus 7. Respectiv, dacă transferăm în partea dreaptă, dar voi scrie egalitatea în stânga, expresia în stânga, am transferat în dreapta, dar am scris expresia în stânga și va fi 2z pătrat, că este z pătrat plus z pătrat, 2z, 3 plus 4 este 7, îl transfer în partea dreaptă și va fi 2z minus 7z, care este minus 5z, și pe 12 îl transfer în dreapta, va fi 7 plus 12 egal cu 19 și totul egal cu 0. Am obținut o ecuație de gradul 2, calculez delta, care este egal cu minus 127. Radical din delta va fi radical din 127i, adică am exprimat delta ca radical din 127i, totul la pătrat. Respectiv, z va fi egal cu 5 plus minus radical din 127i supra lui 4. Voi, dacă vreți, puteți să scrieți ca două soluții aparte. Eu am scris două soluții în una. Și va fi răspuns s egal cu 5 plus minus radical din 127i supra lui 4. 3. Scrieți o ecuație de gradul 2 cu coeficienți reali care admite soluția. Z1 este egal cu 1 minus i. Fie z pătrat plus pz și plus q egal cu 0, unde p și q sunt numere reale. Ecuația căutată. Dacă z1 este egal cu 1 minus i este soluția ecuației date, atunci a doua soluție este z2 egal cu 1 plus i, adică conjugata primei soluții, după teorema care am spus-o anterior. Conform relațiilor lui Viet, avem Q egal cu produsul Z1 și Z2. Amintesc că Z1 și Z2 sunt soluțiile ecuației căutate. Și va fi 1 minus I într-o paranteză înmulțit la altă paranteză 1 plus I. Avem chiar formulă și va fi 1 minus minus 1, că I pătrat este minus 1 și va fi egal cu 2. Minus P egal cu Z1 plus Z2, care e egal cu 1 minus i plus 1 plus i. Se reduce i cu i și obținem 1 plus 1 egal cu 2. Respectiv, p va fi egal cu minus 2. Și rezultă că ecuația căutată va fi z pătrat minus 2z și plus 2 egal cu 0. Răspuns, z pătrat minus 2z plus 2 egal cu 0 este ecuația căutată. Aplicația ale numerelor complexe. Întrucât apare întotdeauna întrebarea unde este utilizată matematica, să căutăm careva domenii unde sunt aplicate numerele complexe. În dinamica fluidelor, adică toate aparatele de zbor și toate reacțiile care au loc pentru ca aparatul să zboare, acolo se folosesc numere complexe. 2. În cartografie, la construcția hărților geografice, și anume la construcția globurilor care redau harta lumii ca să păstreze unghiurile dintre dreptele verticale și orizontale, se folosesc numere complexe. 3. În mecanica cuantică, la procesarea semnalelor, numerele complexe se folosesc în filtrarea sunetelor. 4. În aerodinamică, toate aparatele de zbor zboară datorită dezvoltării teoriei numerelor complexe, în termodinamică și în hidrodinamică.
5. În fractal. Toate imaginile care le vedeți când ascultați muzică la calculator, imaginile care reprezintă careva desene abstracte numite fractali, toate sunt construite cu ajutorul numerelor complexe. 6. În inginerie electrică. Circuitele electrice de curent alternativ în care numerele complexe reprezintă atât amplitudinea cât și faza unei unde în același timp. Adică vedem că numerele complexe au o aplicație foarte variată. Și vreau să închei modulul numere complexe cu un citat și să închei și a patra lecție din acest modul. Viața este asemenea unui număr complex. Combină realul cu imaginarul și oferă omului minuni. Anonim. Aceasta a fost a patra lecție din modulul numere complexe pentru clasa 11-a, profil umanist. Vă doresc succes și la revedere!